Situația pare să se rezolve pentru angajații de la Regia pentru activități nucleare. La o zi după vizita în Mehedințe a premierului Ponta, apare prima veste cu adevărat bună pentru salariații acestei unități. Președintele Consiliului Județean Adrian Duicu a anunțat că guvernul va continua să achiziționeze apă grea de la Severin, astfel încât funcționarea regiei este asigurată pentru următoarea perioadă. Pentru salvarea întregii regii este nevoie însă ca unul dintre cele două grupuri de la combinatul chimic să intre în conservare, astfel încât unii dintre angajați își vor pierde locurile de muncă. Este vorba însă despre aproximativ 300 de oameni, număr nesemnificativ în comparație cu tragedia economică ce ar fi putut avea loc în cazul închiderii întregii regii. Nu vor pleca acasă însă oameni tineri, ci doar persoane aflate în pragul pensionării, astfel încât după încheierea perioadei de șomaj, acestea să se poată pensiona direct. Vreau să anunț cetățenii județului Mehedinți și ai municipiului Târgu Severin că miercuri, în ședință de guvern, a fost pus pe ordinea de zi o ordonanță de guvern de urgență, care cu siguranță să apară și în monitor oficial și pe site-ul guvernului, prin care se asigură o bună funcționare a ranului pe următoarea perioadă de timp lungă, nu scurtă, nu anul ăsta, deci 4-5 ani de aici încolo, prin care se asigură o cantitate de apă grea care va fi ridicată de aici de la RAN și ordonanța de urgență este aici în fața mea, cu semnături cu tot ce trebuie. Și este cel mai important lucru pe care, până la urmă, am putut să-l rezolvăm, ca această regie să aibă viață, să rămână în viață, să funcționeze, iar oamenii din Prot și Termo să-și asigure locurile de muncă și salariile de zi cu zi. Trebuie spus faptul că este vorba de un singur modul care rămâne în funcțiune, iar numărul de persoane care ar putea treptat să fie disponibilizați este extrem de mic și nu va fi vorba de niciun caz de persoane tinere sau până în 50 de ani, ci e vorba de persoane care sunt pragul pensionării, maxim 300 de persoane, maxim 300 de persoane, etapizat, și acele persoane vor fi persoane care vor ieși la pensie sau sunt în pragul pensionării, deci nu au nimic de pierdut. În rest, locurile de muncă vor fi asigurate. Deci eu zic că este un proiect extraordinar de bun. Mulțumesc Guvernului Ponta, mulțumesc Premierului Ponta pentru faptul că a înțeles importanța rămânerii din viața acestei regii, care este extrem de importantă pentru noi și pentru locuitorul municipiului și județului Târgu Severin. Și totodată o să transmit un mesaj chipune între ghilimele aliaților noștri care sunt foarte preocupați, că înainte să se preocupe de cum merge ranul, ar trebui să se preocupe cum dă o socoteală pentru cât au furat din ran, să aducă bani înapoi și putem sta la masă în condițiile în care aduc 8.000 de miliarde, bani pe care au furat sistematic timp de 8 ani de zile, cât au condus acest ran. Asta este mesajul pentru ei, să nu se mai preocupe de locurile de muncă și de situația municipiului, pentru că au avut timp 8 ani să se ocupe de ei, nu să-i fure. Ei ne-au făcut decât să-i fure, să-i prăduiască și acum când nu mai sunt la putere și nu mai sunt în situația în care trebuie să dea socotealea, se ocupă să jignească și să împroște cu noroi în alții care cu adevărat fac treaba și să gândesc la binele județului, al municipiului și al locuitorilor municipiului. Este un mesaj pe care am vrut să-l transmit pentru că este extraordinar de important și documentul ordonanță de urgență este aici pe masă. O să apară, sigur, pe site-ul Guvernului cel mai scurt timp și lucruri extraordinar de bun și mulțumesc din suflet, domnule premier, pentru ajutorul ăsta deosebit pentru județul Mehedinți. Având în vedere că buna funcționare a regiei implică și sistemul de termoficare al Severinului, la ședința de Consiliul Județean a fost invitat să participe și primarul municipiului, Constantin Gherghe. Două aspecte aș vrea să scot în evidență. Unul cu o conotație mai puțin plăcută și unul cu o conotație plăcută. Aș începe cu cea neplăcută și aș face un apel către toate forțele politice, către toți actorii, toți spionii politici de pe deșicherul politic din Târgu Severin și din județul Mehedinți să aibă bună credință. Cred că este un test pe care ar trebui să o treacă fiecare politician care vrea să iese în fața oamenilor sau pe sticlă. Să aibă bună credință, să se gândească că nu este cazul să-și facă așa zisa imagine. Poate că, nu spun mult, dorind un necaz. Nu este cazul. Eu cred că este cazul ca
cei care sunt conștienți, că poate mai sunt și unii care nu sunt conștienți, dar le doresc să fie toți conștienți, să pună umărul la acest demers pe care l-ați făcut dumneavoastră, indiferent ce alte interese ascunseau, să pună umărul și să dorească binele acestui an, nu să dorească rău, care ar fi cu efecte devastatoare. Fac un acest apel, dacă mai au ceva în căpuț, bine, dacă nu, cred că vorbim deja. Al doilea lucru, vă mulțumesc frumos pentru această surpriză plăcută pe care mi-ați făcut-o. Eu sper și sunt convins că vă veți preocupa în continuare ca acest demers să devină realitate. Sunt convins că regia nucleară în perspectivă nu va afecta nici locurile de muncă care sunt acolo, nici apa caldă și căldura orașului, așa cum a spus dumneavoastră. Vă doresc ca împreună cu guvernul, eu i-am spus de fapt și la adunarea politică, că eu doresc succes acestui guvern. Chiar dacă nu sunt pe această parte a politicii, îmi doresc succes acestui guvern pentru că dorim succes guvernului, dorim binele cetățenilor. Este o crimă ca om politic să-ți dorești ca un guvern să eșueze. E o crimă politică. E o crimă pentru cetățeni. Încă o dată vă mulțumesc și să le demonstrăm la oameni că parteneriatul poate să existe pe toată raza eșicheului politic și trebuie să demonstrăm că, indiferent de ce parte suntem, de stânga sau de dreapta sau de centru, avem obligația, mai ales morală, dar și legală, să ne punem în slujba cetățenilor. Și demersul pe care l-ați făcut dovedește acest lucru și să nu crede cineva că vă fac elogii gratuite, că n-am acest interes. Împreună avem un singur interes. Regia nucleară să existe în continuare, locuri de muncă să fie, apă caldă și căldură să aibă cetățenii municipiului. Și eu vă doresc personal succes și contați pe parteneriatul cu mine în acest demers. Vă mulțumesc și vă doresc succes la ședință. Domnul primar, aș vrea să fac o completare la ce spuneți dumneavoastră și folosesc termeni din ce vorbiți dumneavoastră aici. Dacă aveau căpuți, nu furau atâta. Și nu ajungeau în situația în care să nu intereseze cum rămân oamenii ăștia după 2012. Deci cu căpuțul mai ușor. Cu bună credință, pot să cred că au bună credință în condiții care aduc banii înapoi. Dacă actorii politici care au fost până la PDL și astăzi chipurile suntem ales politici, scot banii de la buzunar și din conturi și din Cipru și din Nisa și aduc înapoi, sunt oameni de bună credință care, într-adevăr, vor trebui să stea cu mine la masă și chiar pot să fiu și am capacitatea să-mi cer scuze public că n-am avut încredere în buna lor credință. Dar, în prima dată, să facă dovada asta, să aducă banii înapoi, să ducă la bugetul statului și facem și cetățeni de onoare. Adică, cred că sunt cetățeni de onoare. I-ați făcut deja, cred că v-ați gândit că sunt oameni de bună credință. Funcționarea în continuare a Regiei pentru Activități Nucleare este probabil cea mai bună veste pe care o primesc angajații de pe platformă în ultimii ani, dar și ceilalți locuitori ai județului, având în vedere impactul economic catastrofal pentru întreg Mehedințiul pe care l-ar fi avut închiderea Regiei.